Salut! Este natural să fim sănătoși, activi și puternici, dar este anormal să fim bolnavi. Când se naște un copil, este absolut sănătos și toate organele lui funcționează perfect. Aceasta este starea noastră naturală și ar trebui să rămânem sănătoși și plini de viață. Deci, este logic că toate gândurile noastre, toate ideile noastre, trebuie să funcționeze în mod armonios, când suntem în echilibru, perfect conectați cu principiul vieții care ne protejează de orice rău. Nu este normal să fim bolnavi. Boala mărturisește că mergem împotriva curgerii vieții și că gândim negativ. Legea vieții este legea dezvoltării. Acolo unde există viață, trebuie să existe armonie. Și unde există armonie, există sănătate perfectă. Dacă gândurile voastre sunt de comun acord cu principiul creativ al subconștientului vostru, atunci sunteți conectați cu principiul armoniei. Dacă înăuntrul vostru însă s-au strecurat gânduri care nu sunt de acord cu principiul armoniei, gândurile acestea devin idei obsesive, vă chinuie, vă aduc bolile și, dacă insistați, lucruri chiar și mai rele. Poate ar trebui să vă gândiți să eliminați gândurile care vă produc teamă, îngrijorare, neliniște, stres, gelozie, ură și orice alt tip de gând sau de gânduri care distrug nervii și glandele noastre. Subconștientul nostru are tendința să ne vindece corpul. Când avem o tăietură sau o rană, întotdeauna începe operațiunea de vindecare. Nu contează dacă suntem credincioși sau atei. Principiul vieții întotdeauna are tendința de vindecare. Aveți grijă de gândurile voastre. Orice gând care devine acceptat ca realitate este trimis de creier în rețeaua solară și se manifestă în viața voastră ca realitate. Subconștientul vostru activează pe baza modelului gândirii voastre. Vedem că atunci când suntem sănătoși, avem mintea liberă și dorim să atragem în viața noastră tot ceea ce ne place să avem. Dorim armonie și succes. Succesul și armonia nu înseamnă doar o viață convenabilă. Aceasta este doar cunoscuta zonă de confort. Obiectivele omului ar trebui să fie superioare, amabile și altruistice. Trebuie să vrea să-i servească pe ceilalți. Aveți grijă și de ceilalți dacă aveți puterea să-i ajutați. Cu alte cuvinte, când faceți asta, când îi serviți și pe ceilalți, în felul acesta, ajutorul și succesul se va întoarce la voi. Știți de altfel că gândurile voastre sunt creatoare? Cred că știți. Se spune că nu contează ceea ce ți se întâmplă, ci ceea ce faci cu ceea ce ți se întâmplă. Dacă totuși credeți că sunteți persoane active și doriți ca în viața voastră totul să se facă repede, atunci trebuie să vă spun că este necesar să știți, să vă stăpâniți mintea conștientă. Mintea trebuie educată. Ajutați-vă mintea cu meditația. În principiu, mintea este programată pentru frică, dar prin meditație putem zări o minte și un corp care este liber de sclavia programării. Cu cât exersăm meditația mai mult, cu atât devenim mai puternici și mai pricepuți în extinderea conștiinței, pentru a ne găsi libertatea, pacea și liniștea. Să activăm și în privința îngrijorările atunci când lucrurile se schimbă în viața noastră, cum ar fi să avem
anumite necazuri sau dacă ne pierdem slujba și altele. Există 1000 de lucruri care se pot schimba și avem fel de îngrijorări și niciuna dintre ele nu sunt valide. Lucrurile se pot schimba, dar tu ești încă viu și omul are întotdeauna marea capacitate de a se ajusta pe sine însăși în orice situație. Dacă ne uităm în jurul Pământului, vedem oameni care trăiesc în sute de climate diferite, situații geografice, situații politice și sociale și religioase, dar oamenii au găsit întotdeauna metode să trăiască. Lucrurile se schimbă mereu, iar oamenii se ajustează și se adaptează. Nu există motive de îngrijorare. Chiar și dacă lumea s-ar termina, se termină. Nu va mai fi nimeni să se îngrijoreze. Sfârșitul lumii este cea mai mare eliberare a îngrijorărilor și a fricii. Toate problemele se termină atunci. Știm însă că oamenii au frici și îngrijorări. Teama este o parte a minții, iar mintea este lașă, pentru că nu are nicio substanță. Și este frică că într-o zi nu va mai fi conștientă. Acesta chiar ar fi sfârșitul lumii, faptul că devii conștient și intri în starea de meditație, unde mintea trebuie să dispară. Aceasta este frica de bază. Din cauza acestei frici, mulți oameni preferă să nu facă meditație. Meditația însă este eliberatoare. Mintea este închisoare, conștiința este ieșirea din închisoare. Toate fricile dispar atunci și poți gusta gustul libertății. Și acesta este tot timpul potențialul tău. Și îl poți cere oricând. Este responsabilitatea ta. Meditație și detașare. Putem face acest pas. Nu ne costă nimic. Salutări!